looking at it purely from a musical point of view. Dintr-un punct de vedere strict muzical. And these 4 points are going to spell out the word play. Și împreună vor forma cuvântul play. But obviously that doesn't really work in Dar Romanian. bineînțeles asta va fi în engleză, nu funcționează și în română. So the P is for practice. P de la exercițiu, practică. If we're going to grow as worshippers and musicians, we need to practice our instrument. Ca să creștem ca și muzicieni sau echipă, trebuie să exersăm la instrumentul nostru. We need to spend time working hard at getting better at our Trebuie să devenim playing. mai buni la cântat. Learning scales, learning sounds, learning how to play. Game, sunete, să învățăm cum să cântăm. The greatest musicians have spent hours and hours working at their gift. Cei mai buni muzicieni au petrecut ore în șir exersându-și darul. There was a study done that found that people who excelled in something had invested over 10,000 hours in that. Un studiu a dovedit că cei care au excelat la un anumit lucru au petrecut peste 10.000 de ore. The story goes of the band The Beatles. Și trupa Beatles, Has everyone heard of the Beatles? ați auzit de Beatles? They're brilliant. One of the biggest bands Una dintre ever, cele mai arguably. mărețe trupe, cea mai cunoscută trupă poate, But before they became a big sensation, dar înainte de a deveni o astfel atât de populari, they lived in Hamburg, Germany for a period of time. au trăit în Hamburg, în Germania. And they would play for 8 hours a night, Acolo cântau 8 ore pe noapte, 7 days a week. 7 zile pe săptămână. And before they had their breakthrough song, Și înainte de a-și lansa hitul, they'd performed live an estimated 1,200 times. au cântat live poate de 1200 de ori. All of that effort, practice and hard work Toată acea muncă, tot acel efort, toată acea repetiție, enabled them to become the massive smash hit they were. astfel au devenit atât de populari. It wasn't simply a fluke. Nu a fost pur și simplu ceva rapid. And so we would always in our teams put a high value on practice. Și în echipa noastră punem mare preț pe repetiții, pe exersare. The second thing Al doilea lucru. is to play well as a band, you need to learn to listen to one another. Al doilea lucru, ca și echipă, trebuie să înveți să îi asculți pe ceilalți. We've probably all been a part of what I call a worship train wreck, Cu toții poate am fost parte dintr-un eșec. where everyone's de playing închinare. something different and it ends horribly. Când toată lumea cânta ceva diferit și suna groaznic. And almost all musical mistakes happen when people are not listening to one Și another. foarte adesea greșelile de ordin muzical au loc când oamenii nu se aud unii pe ceilalți. Listening and communicating De aceea e as foarte a team important is să essential. asculți și să comunici în echipă. That's why when you sound check, it's important that you can hear one another. Când faci proba de sunet, e foarte important să vă auziți unii pe ceilalți. You know, obviously it's wonderful to be able to hear yourself, E minunat să te auzi și pe tine însuți, but if you can't hear anyone else, dar dacă nu-i auzi pe ceilalți, it's going to be a problem. o să fie o problemă. So if a vocalist is just saying, "Oh, perfect, I can just hear me," Așa că dacă vocalistul spune, e minunat, mă aud doar pe mine, that's not a good thing. ăsta nu e un lucru bun. And within listening to one another, we need to learn signals and ways of Și în communicating. timp ce ne auzim unii pe ceilalți, trebuie să avem semnale, modalități de a comunica. I've often, well, I say often, I've always led worship with a guitar. Întotdeauna am condus închinarea cu o chitară. I was going to pretend I sometimes lead from the piano or the harp. Uneori mă prefac poate că conduc de la pian But sau I don't. harpă, dar nu fac asta. And so with a guitar, you're using both your hands for chords and for Cu o strumming. chitară știți că vă folosiți ambele mâini pentru acorduri și pentru corzi. And so lovitul what corzilor. I've often had to do is find other ways of signaling. Așa că trebuie să găsesc alte modalități prin care să transmit semnale. So a little signal we'll use to say we're going to repeat a chorus Un semnal, de exemplu, dacă e să repetăm un refren, is I'll just stick my leg up like that, îmi ridic piciorul așa. showing beautiful balance. Dovedesc prin asta un echilibru I bun, call it the flamingo. poziția flamingo. And it means everyone knows, okay, we're going back Și into a toată chorus. lumea știe că prin asta repetăm refrenul. If we're going to end the song, I'll often tilt the guitar and look towards the drums. Dacă piesa se încheie, poate ridic, înclin chitara și mă uit către tobe.
And then the other signals, if I want the band to kind of go down, I might kind of scrunch my neck. And Și just dacă kinda, vreau ca echipa să slăbească din intensitate, îmi ridic umerii. if we want just the drums to play, I'll point to the drums. Dacă vreau să rămână doar tobele, arăt cu degetul spre tobe. And so there are different signals we've embraced to help us communicate. Deci sunt semnale diferite pe care noi le-am adoptat ca să comunicăm mai bine. Now, if you're a keyboardist, you might find different ways of signaling. Dacă cânți la clape, poate ai diferite semnale. Your hands are free. Mâinile tale nu sunt libere. I remember working with a worship leader who played the keyboards, led from the piano. Un lider de închinare, mi-amintesc când conducea de la pian And when he wanted to end a song, he'd just do this. și când vrea să închidă un cântec, făcea așa. And I never quite knew whether it's to end the song or I'm going to kill you. Și nu e un semnal After bun church să today. arăți, pare că îi spui o să te omor după biserică. But Megan, you lead worship. Well, you lead from a guitar, but sometimes without a guitar. What are some of the other signals? I Megan see you do conduce little uneori de la things behind your chitară sau back. fără. Just share a couple of your signals. Chorus. C de la refren, It's a chorus, C. e un C, What was chorus in Romanian? refren, Starts with a R. R. Yeah. All right. Bridge. Like a bridge. Bridge, So I do for bridge, trecerea, Again. din nou. Loop round. So, just throwing ideas out Deci there. sunt câteva idei pentru voi. Find ways of signaling and Găsiți communicating. modalități de a trimite semnale, de a comunica. The other thing we do a lot more of now because we use in-ear monitors Un alt lucru pe care îl facem pentru că folosim căști, is we'll have, we call it an MD, a musical director. avem un director muzical, un MD, So Dan and Ollie, Dan both și Oli, often amândoi MD. preiau acest rol. I can tell you this is not for backing vocals. Microfonul ăsta nu este pentru cântat, nu este pentru Yeah. backing vocals, Yeah, really isn't. It's for Dan to be able to communicate. ci Dan To poate the să team. comunice echipei prin microfon. So Dan, do you want to just share a couple of stand up? But or you don't have to. But just is that working? Am I there? Oh, Woo! There you go. hey. So Dan's microphone would be coming through into our ears. It wouldn't be coming out the front. Microfonul lui Dan se transmite în căștile echipei, nu pe față. But what would be some how we use it? What are your thoughts Spune-ne around câte MD? ceva despre asta. Yeah, the musical director's job really is to give comfort and guide the band musically, practically. Treaba directorului muzical este să conducă, să dirigeze echipa muzical. So where the worship director is setting the vision and direction from the front, Deci liderul de închinare spune direcția spirituală în care să meargă echipa. the musical director really needs to keep a close eye on them to interpret what they want to do and where they want to go. Dar directorul muzical trebuie să interpreteze aceste lucruri ca să ajute echipa să meargă muzical unde trebuie And then to communicate that clearly and practically to the rest of the și band. apoi trebuie să comunice acest lucru practic restul întregii echipe. So listening and watching are both really essential. You can't take your eye off the worship leaders, Deci really. trebuie să îți păstrezi privirea și atenția către liderul de închinare, să-l auzi și să-l vezi. It can be a challenging role because you really need to know every section of the song really, really well across all instruments. Și pentru asta, ca director muzical, trebuie să știi fiecare secțiune a cântecului, pentru fiecare instrument. But it's a real blessing to be able to act, to guide musical moments, and you can build and Dar e o shape things in binecuvântare a ca să special way. poți să dirigezi astfel momentele muzicale, ca să clădești, ca să conturești ceva. So I think there are three things to bear in mind. Sunt trei lucruri. Communication. Comunicarea, So that's clearly communicating what the worship leader is doing to the band. adică ca să comunicăm clar ceea ce face liderul de închinare către echipă. There's instructing, Instruirea, and that's about clarity. So adică claritatea. if you see them call a chorus, Dacă vezi de la reflare la you just refren, need to clearly say in advance. trebuie să le spui oamenilor Chorus. înainte, urmează refrenul. And the next one is encouragement. Apoi să încurajezi pe oameni. In musical moments between songs, În momentele muzicale dintre cântece, no matter how good a band is or how experienced they are, indiferent de cât de multă experiență are o echipă, cât de bună este o echipă, the tendency is to fall back and withdraw. tendința este ca între cântece să te retragi, să cobori.
So the musical director's job is to encourage, inspire and make sure we're all in there worshiping constantly Și throughout. directorul muzical încurajează echipa să continue să se închine, să lupte împreună, Whilst watching and listening to see if it's appropriate for the moment that you're actually in. în timp ce verifică, văd dacă este adecvat momentul în care se află. So an example of this was last night. Aseară, de exemplu, And I started to sing this spontaneous line, am cântat niște versuri spontane, which is something like, sing, sing, sing. I can't remember now. Something like that. ceva de genul ăsta. And Dan in the background in our ears was Și saying Dan în spate la microfon what chords to play, because suddenly we're not playing a le set spunea song. oamenilor ce acorduri să cânte, pentru că nu era un cântec bine știut. And then to keep things interesting, he was saying inverted chords to play. Și apoi le spunea ce acorduri întoarse, So it meant we could all be on the same page ca toți să cântăm același lucru. in a spontaneous song that we'd never ever played before. Printr-un cântec spontan pe care nu l-am mai cântat până And atunci. that's where it can be a massive gift. Și atunci acest MD aduce un aport semnificativ. Okay, so the third thing is A for arrange. Apoi A de la How we aranjament, al treilea arrange the lucru. songs can bring so much color and life and joy. Aranjamentul cântecelor poate să aducă viață, culoare, bucurie. And a few things when you're arranging songs to consider is the groove. Și trebuie să te gândești la groove, That's the rhythm that's being played. ritmul care este cântat. And different grooves are going to make the song feel very different. Și groove-uri diferite vor face cântecul să sune diferit. So you can have a rock groove, which is like a four on the floor drum thing. Poți să ai un groove așa mai de rock, cu toba mare care se aude clar. But if you did the same song with a reggae feel, Dar dacă ai face același cântec cu o reggae, cu un stil reggae, it's going to feel very different. se va transmite foarte diferit. I was at this event recently in London Am fost la un where eveniment recent în Londra. this lady was leading worship and she's from the Caribbean. O doamnă conducea închinarea, ea era din Caraibe And she did the song Goodness of God, which we sang last night. și ea a cântat cântecul de ieri, Bunătatea lui Dumnezeu, Goodness of You know, God. all my life you have been faithful. And they did this unbelievable reggae version. Și au făcut o versiune reggae a cântecului. And it was like nothing I'd ever heard before. Și a fost ceva ce nu am mai auzit niciodată. Same song, but it felt completely different. It was brilliant. Același cântec, dar s-a transmis într-un mod diferit. A fost minunat. So you want to think about the groove. You want to think about the harmony. Apoi trebuie să vă gândiți la armonie, And by that I mean the chords and the way the chords combine with one another. acordurile, adică și modul în care se combină unul cu celălalt. Whether the chords invert or whether you add Fie different că chords se in. schimbă, sunt inversate sau adaugi acorduri noi. You might have a chorus where you're playing the same chords. Poate ai un refren în care ai anumite acorduri, And then you do a repeat chorus and you slightly change the chords to make apoi it feel more interesting. repeți refrenul, dar schimbi acordurile ca să fie mai interesant. And again, this can make a massive difference to a song. Și lucrul acesta poate să schimbe semnificativ un cântec. You'll want to think about the motif, and by that I mean a musical idea that becomes attached to the Vrei să song. te gândești la tema muzicală, la tema acelui cântec. Like a great example of a motif is Beethoven's Fifth Symphony. Sinfonia a 5-a lui Beethoven, de exemplu, are un motiv acolo. Da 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 da. As soon as you hear that, you know what the song is. Imediat ce auzi aceste acorduri, știi ce cântec este. And so finding these riffs and hooks and parts again brings real color to a song. Deci când găsești aceste piese, aceste bucăți, aduci culoare unui cântec. And the other thing to think about is dynamics. Apoi mai trebuie să te gândești la dinamică. If a song doesn't have any dynamics, it's just a wall of sound. Dacă un cântec nu are dinamică, este ca un zid de sunet. And so you need to use dynamics to bring journey and lift, build. Așa trebuie să construiești, să aduci o călătorie, urcări și coborâri printr-un cântec. And there are different ways you can do that. You can add instrumentation Poți să on each adaugi other. instrumentație, You can remove instrumentation to bring things down. poți să retragi instrumentele ca să calmezi lucrurile. You can build by
slowly hitting the thing harder and harder and Poți să harder. construiești ceva lovind tobele strumming more mai and more tare sau intensely. cântând mai intens la un instrument, To build this sense of we're growing. ca să induci acest sentiment de creștere. You can simplify Poți să notes simplifici notele to create musical color. ca să adaugi culoare muzicală. And actually, let's just quickly show an example. Să dăm un exemplu, să facem un exemplu. We did the song this morning. It's called Surrounded. Dimineața am cântat acest cântec, Surrounded, And there's a moment in the song where some of the dynamics and the harmony really bring. și la un moment dat Texture. culoarea și dinamica aduce textură Because cântecului. basically the song is pretty much the same Pentru că, chords. de fapt, cântecul are aceleași acorduri. Just play the general kind of chords for the chorus. Hai să cântăm acordurile generale. So it's fairly repetitive, and if you just did that again and Este again and again and repetitiv again, și se repetă aceleași lucruri. it would get very boring. Dar devine plictisitor. And again, this is a good example of a song with a really strong motif, a musical Și idea. vedem o temă muzicală puternică aici. So let's just do the intro, and you'll hear the guitar part Să that facem again introducerea, chitara, sets up the song. care setează atmosfera. Great. And I love that guitar part, and immediately Îmi it's place like partea pe care o face chitara, you're hooked in. parcă Wow. imediat te-a captivat, te-a Where's prins. this going? Te întrebi ce urmează. So then, you go through the song, and then you've sung a lot of fighting battles, being surrounded. Apoi ai cântat acele versuri, strofe, refrene. And it gets to this part where you've sung the surrounded bit a while. So we do a chorus of the surrounded, going back into the chorus. Acum vom face trecerea spre refren. And what you're going to listen to, actually start playing it. This is how I fight my battles. No, it may look like I'm surrounded bit. I'm surrounded, but I'm surrounded by you. So you're going around this. It may look like I'm surrounded by you. You can hear the chord change. Boom, Se schimbă acordurile. boom. And then we're going to go back into the chorus. But listen, intrăm la the refren. bass is going to just play the same root note. Și basul va cânta aceleași acorduri de Surrounded bază. by you. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. So he's playing the same note. How I Cântă fight același my acord. battles. We can see the tension building. This is Tensiunea se ridică. how building it. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. This is how I fight my battles. And then he drops down just the drums. Și apoi rămân doar tobele. It may look like okay, brilliant. So can you hear just the different dynamics? Ați Bass observat kind of pedaling. dinamica. It's called to pedal on the one. It may Vedeți look, cum basul insistă pe o I know, notă. this is how I fight my battle. Like headbanging, kind of Ca long și cum hair. ai dat din cap. Trash the joint. No, and then it breaks back into the Și chorus. apoi din nou intră în refren. So again, that's how harmony, musical dynamics can make such a difference to a song. Astfel, armonia, dinamica unui cântec poate să transforme. So arrange. And then finally, Aranjamentul, da? yield. În ultima parte, a ceda, cedează. To yield is when you surrender to one another. Să cedezi în fața celorlalți. And great bands will play as one, Pentru că trupele mărețe vor cânta ca și cum ar fi una. which means to play as one, you have to create space for one another. Ca să faci acest lucru, trebuie să creezi spațiu pentru celălalt. If John on drums was just basically constantly playing fills and Dacă la tobe ar bate ceva în continuu, break-uri să umple, there's no space for others to kind of play. n-ar mai exista spațiu ca ceilalți să cânte. Again, if Joe was just constantly thrashing at the electric Și dacă la guitar, chitară electrică în continuu s-ar cânta, there's no space for the keyboards, which are probably a similarish register to nu s-ar mai have auzi space. pianul, care probabil e aceeași intensitate. If Meg doing backing vocals was constantly screaming every line down the Și microphone, dacă Meg în fiecare vers l-ar striga în it microfon, would fill this wall of sound. ar părea ca un zid de sunet. But you notice
might be that the vocalist, she doesn't sing a verse and then comes in for a Și poate chorus. ați observat că nu cântă un vers, apoi revine la refren. You're constantly trying to create space for one Încerci să another. creezi spațiu pentru celălalt. But even relationally, yielding and working as a team, Și loving and serving one relațional, another. slujindu-ne, lucrând împreună ca și echipă. It's so important. And what I Este love așa de about important. this team is they champion one another. Și iubesc această echipă pentru că ei se prețuiesc unii pe ceilalți. They encourage one Se another. încurajează unul pe celălalt. And it means the team flourishes as a Și result. prin asta trupa poate să înflorească. Okay, what I want us to do is I'm going to ask each musician just to give a couple of tips Și acum Around- fiecare dintre muzicienii de pe scenă vor da câte around their specific instrument. So, Vor da John, why câteva don't you come out sfaturi. first? în dreptul instrumentului său. And John plays drums. John cântă la tobe. How many drummers in the room? Sunt toboșari aici în încăpere. Câți cântă la tobe? Yeah? Do you know, last night I loved the drums and bass section, mother and daughter. Mi-a plăcut ieri How cool was that? tobele și There was- basul. there A was fost that. mamă și fiică. Unde sunt? Absolutely fantastic. Mi-a plăcut foarte mult. But John, just give us maybe some thoughts, tips Dă-ne, John, niște around playing sfaturi drums and how you go about playing in a team. despre cum procedezi tu când cânți în echipă. Yeah, so I think as drummers, Ca și toboșari, we want to create a strong foundation for the rest of the band. vrem să punem o bază solidă pentru restul echipei. And so one of the main ways to achieve this is consistency. Și facem asta prin consistență, And this is in three main ways. prin 3 modalități. So first of all, consistency in how hard you hit the drums. A fi consistent în cât de tare lovești tobele. So in a section of a song, each hit is consistently at the same volume. Într-o secțiune a unui cântec, fiecare lovitură a tobelor trebuie să fie la același volum. Consistency in the part of the drum that you're hitting with your stick. Consistență în partea tobei pe care o lovești cu bățul. So on a snare drum, if you hit the drum in the middle, Deci dacă lovești pe mijloc o piesă din tobă, you get a very different sound to if you hit it at the side. obții un sunet foarte diferit decât dacă ai fi lovit-o la margine. And so if you're playing in lots of places on the drum, Deci dacă lovești mai multe părți ale tobei, it's just not going to sound solid. vei vedea că nu e consistent, nu sună la fel. And then thirdly, consistency in your timekeeping. Apoi consistență în păstrarea tempoului. If the drummer's not in time, there's no hope for anyone else. Dacă nu respecti tempoul, o să încurci pe ceilalți. So I'm going to get on the kit now, O să merg acum la tobe and I'm going to play the same groove twice. și o să cânt aceeași secțiune de 2 ori. First of all, I'm going to play very inconsistently. Prima dată voi cânta foarte lipsit de consistență. And then the second time, I'm going to try and play a bit more consistently. Și apoi a doua oară voi cânta mai consistent. And hopefully you'll hear how that just creates a very different foundation. Și veți vedea cum astfel se pune o fundație diferită. One second. So the first one, Prima dată so I don't know if you could hear, but I was hitting different volumes, am lovit toba la diferite volume, so different parts of the drum. la părți diferite ale tobei, So you have the middle în mijloc, versus the side. pe lateral. And now if I try and play consistently, Și dacă încerc acum să cânt consistent, constant, I don't know if you could hear the difference. sper că ați auzit diferența. I hope so. Sper că da. Thank you. Mulțumesc. But actually, for the rest of the band to play, Ca- that second one is going to be much easier. Pentru restul echipei, ca să cânte împreună, această a doua parte va fi mult mai bună. But also sonically for whoever's mixing front of house, Și de asemenea, legat de sunet, pentru cine face mixajul, it's just going to be much easier. va fi mult mai ușor. And then the other thing I'd say is a quote from a friend of mine. Apoi am un citat de la un prieten.
And he said, where passion meets precision. Atunci când pasiunea se întâlnește cu precizia, So as drummers, we want to bring raw passion and energy. ca și toboșar, vrem să aducem această pasiune sinceră, această precizie, As we worship în Jesus. timp ce ne închinăm lui Dumnezeu. But this also needs to be controlled and done with good technique. Dar acest lucru trebuie controlat, făcut cu o tehnică bună. So I'm trying to think ahead in the song. Așa că încerc să planific, să mă gândesc la ce urmează în acel cântec. So even if the room is going wild, like we're doing a massive build, Chiar dacă totul încăperea e stârnită și zidim, construim ceva, mergem tot mai sus, I need to think, where are we trying to get to? trebuie să-mi dau seama unde urmează să ajungem. And then the only other thing I'd say, this is more for worship leaders. Iar ultimul lucru, util în special pentru liderii de închinare, I'd really encourage you to chat to your drummers, learn the different parts of the drum kit. v-aș recomanda să învățați piesele diferite ale tobelor, să vorbiți cu toboșarul And to learn the words for some of the types of grooves that the drummers play. și să învățați denumirile pentru diferitele părți și stiluri pe care toboșarul le folosește. It's so hard in a rehearsal E greu ca la repetiții, if the worship leader says something like, dacă liderul de închinare zice ceva de genul, in the chorus do the blah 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 and then la refren să faci brr și apoi brr and then și apoi bum bum. but actually if they can say in the chorus, Dar mai bine ar spune la refren, I don't want the snare drum, nu vreau să bați la nu știu cinele, and in the verse I want 4 to the floor, și la refren vreau să dai până la pământ, it just makes it so much easier to play what they actually want și e to mult hear. mai ușor să le spui direct ce vor să audă, ca să înțeleagă. Dan, bass. Dan la bas, Bass, the finest instrument. cel mai minunat instrument. Bass is interesting because it sits somewhere between the rhythm and the melody and harmony. Basul este plasat undeva între ritm și melodie And two broad things, two tips to run și through am două sfaturi are all about musical dynamics and tone. despre dinamica muzicală și ton. But before that, the important thing to remember is I want to emphasize the practice element and preparation that Tim spoke Vreau about. să vorbesc despre pregătire, despre rolul repetițiilor, cum a vorbit și Tim. It's really hard to play dynamically and appropriately while still worshiping if you're concentrating so much on the song that you've just learnt the night before. E greu să te concentrezi, să fii și dinamic, să te închini și lui Dumnezeu, dacă încă te gândești la cântecul pe care l-ai învățat doar ieri. So for every band member, but bass in particular, Deci pentru fiecare membru al echipei, dar în special pentru bas, you need to practice a song not until you can play it right, nu trebuie să repeți un cântec doar până îl cânți bine, but until you can't play it wrong. ci trebuie să repeți până când nu poți să-l cânți greșit. Thank you and good night. No, I'm joking. Mulțumesc, seară bună! Dynamics is the way that a band gets from a quiet, sensitive moment up to a big, exciting moment. Prin dinamică, echipa poate să crească de la un moment liniștit până la unul foarte înalt. On a bass, don't be afraid to move high up the neck for your verses and bridges. Să nu-ți fie frică la bas să mergi în capătul grifului pentru strofă, And in the big choruses and exciting sections, iar la refren, la părțile vii, use the notes lower down the neck to să support the drums. folosești notele de mai jos, da, din capăt, ca să susții. Because you can play notes in multiple different places Pentru on că a ai bass. putea altfel să cânți note în diferite locuri ale So grifului. the high is just as important as the low, Partea de jos e importantă ca partea de sus, but appropriate for different times. dar e utilă pentru diferite momente. And finally, I want to talk about tone, which is the way the bass sounds. Și vreau să vorbesc despre ton, adică modul în care sună un bas. There are lots of different basses, pedals, amps, and things that Sunt can affect how it diferite sounds. chitări, pedale și amplificări care afectează modul în care sună un bas, But the important thing to remember dar e important is that you want to find a tone that is appropriate for your band or să scenario. reții că ai nevoie de un ton potrivit pentru echipa ta, pentru scenariul folosit. Not every bass tone has to be warm and bassy and dull. Nu orice ton de bas trebuie să fie așa stins și doar cu frecvențe joase.
So a lot of people would assume the bass guitar is all low end, all bass, and very Multă dull to lume listen to. presupune că tonul basului trebuie să fie doar pe frecvențe joase, să fie plictisitor, să fie undeva în spate. But for our band in particular, Dar pentru echipa noastră, în mod special, we have one electric guitarist noi avem o chitară electrică who's playing lead parts high up the neck. care conduce multe părți în partea de sus. So we don't have a second electric guitar bringing energy Nu and avem strumming. o a doua chitară electrică care să aducă energie. So I play with a pick De and, aceea cânt cu un and penel what's called distortion as și an cu, effect. cu distors. So I'll play it now so you can hear. It doesn't sound like what you typically expect from a bass, but it's necessary O să vă for us dați to fill seama the sound că out. nu e ceva ce auzi necesar, în mod necesar la un bas, dar avem nevoie de așa un sunet ca să umple. No need to clap. Nu e nevoie să aplaudați. But you can hear it sounds more like an electric guitar Parcă sună a chitară electrică mai degrabă, because we have fewer instruments to fill out the sound overall. pentru că avem mai puține instrumente și atunci trebuie să umplem cu ce avem. So the important thing is to learn your parts so you can be free to worship Deci when you're in the trebuie moment, să-ți înveți părțile ca să fii liber să te închini and then you can play appropriately and have a tone that suits what you need. și să cânți adecvat și să ai un ton care se potrivește. Thank you. Mulțumesc! On keys, Ollie Snelling. Oli la pian. Hello, welcome to the harmony section. Bine ați venit la partea de armonie. So I think with piano, with keys, there's so much that you can do. We're very spoiled to have lots of available notes. Suntem răsfățați la clape, avem foarte multe note. So I think the first thing I always think about is what is the context in which I'm playing. Primul lucru la care mă gândesc este contextul în care cânt. So often on a Sunday, depending if I'm at the Central Church or one of our other sites, Duminică, dacă sunt la biserica principală sau într-un alt loc, it might be a big band like this, poate este o trupă mare ca și aceasta, or it might just be me. sau poate sunt doar eu la clape. And I think I play very differently depending on what Și that în context funcție is. de acest context, voi cânta foarte diferit. So I think it's really important to think about what your purpose is. Trebuie să ne gândim la scopul nostru. In a band like this, as Dan and John have said, lots of the low end is taken. Într-o trupă ca și aceasta, după cum s-a spus, frecvențele joase sunt deja luate de ceilalți, So I'm going to leave this half of the keyboard for them. așa că voi lăsa această jumătate a clapelor pentru ei. And then Joe is taking a lot of the nice melody lines and lead lines a bit higher up. Și Joe ia părțile mai melodice, mai armonioase din celălalt capăt al clapelor. So often my job is to provide foundation and bedding Așa că treaba for the mea band. este să asigur o bază, o fundație pentru echipă. So, and then the other part is when I play specific lines or parts, Apoi intervin momentele când cânt părți specifice making sure that I'm coordinating well with the other harmony players și mă asigur că mă coordonez bine cu ceilalți instrumentiști din armonie. so that we don't clash but instead we complement each other. Ca să nu ne ciocnim între noi, ci să ne completăm unul pe celălalt. And then I think the second thing is thinking about what sound you use. Al doilea lucru este să te gândești la sunetul pe care vrei să-l folosești. Most of what people think is just, a piano sound, Majoritatea se gândesc că la clape ai un sunet simplu de pian, but this has lots of buttons and knobs and dar there's lots of other sounds you can știți că play. aveți multe butoane și funcții pe care le poți folosi la o clapă. And then I also have a laptop Am și un laptop aici to check my emails. ca să verific No, e-mail-urile. to create more sounds Am and glumit ca să folosesc mai multe sunete. find space within the mix. Ca să creez sunete și să-mi găsesc un loc în acest mix. Again, to complement the harmony Ca să complementez and armonia. leave space for vocal melody. Și să las spațiu pentru vocile melodice. So often that means that throughout a song I'll change sounds. Asta înseamnă că într-un cântec o să schimb sunetul. So in the same way that Dan might play higher up in a verse and then hit the low notes in the La choruses, fel cum s-a spus și la bas, că la refren se cântă undeva, iar la refren altfel. I might play a very mellow piano Poate o să cânt un sunet blând de pian in a verse, la strofă and then in the choruses I've got a much louder, bitier piano. și la refren să fie ceva mai puternic, mai intens.
So it creates a difference and some dynamic. Asta aduce astfel o dinamică, se aud diferențele. And then there's beyond piano, the great thing is and one of the big parts of being a keys player rather than just a piano player O altă parte majoră a cântatului la clape, spre deosebire de pian, is using synthesizers and what we call pads ai pad-uri, ai sintetizatoare, to again create a foundation for more to be built upon. care creează o fundație ca să construiești ceva util. So everything now that I play, I'll just show you what comes from the laptop. O să vă arăt ce sunete ies de la So you'll laptop. hear a lot of this strings and kind of more paddy O sounds să auziți pad-urile on acestea. which more can be built. But later care on in poți the să song, construiești. Mai târziu un cântec. you'll find a lot more that I can change as I go Poți to să create schimbi lucrurile în timp louder ce sounds. continui cântecul ca să aduc mai mult sunet. So again, for this morning, we played Beautiful One. Dimineața am cântat Beautiful One. So the first sound I use is Primul sunet, a pad sound that, again, using the controls here, I can change. A So fost even un though pad. both my hands are busy, amândouă mâinile sunt ocupate de obicei. between notes, I can use Astfel de note. the knobs to change that. Poți And să- then later on in the song, I might add in an extra sound. Și mai târziu un cântec poate adaugă altceva. And that movement helps, it just brings the dynamic a little bit further again. Și această trecere schimbă dinamica. Okay. And then lastly, just in terms of the parts that a piano player might play, I think it can be tempting Ca și părți pe care pianul le cântă, este tentant deseori to play simple block chords, să cânți acorduri simple, which is just a bit boring. care devine plictisitor. So what I want to do is create a bit more interest and changing of the voicing of the chords. Așa că vreau să creez un interes, să schimb acordurile, So it's just a little bit smoother. So ca să fie o trecere mai lină. just moving my hand less, essentially. Pur și simplu mut mâna mai puțin. And then for some songs that will lead to specific lines being played. Și apoi există cântece care au o linie tematică So distinctă, something more recognizable, again, like a motif, like Tim was un saying. motiv, o tematică, cum spunea So for și example, Tim, we played King of Kings. rege al regilor. That's going to be my intro, Acesta va fi intro-ul and the verses become much more simple și to allow strofele space devin for the mai vocal. simple, ca vocile să se afirme, să se audă mai clar. So I think in total, all I want to do is continue to watch other members of the band Așadar, e important să fiu atent la ceilalți membri ai echipei, to see what my job is to fill in various să văd parts. care este treaba mea ca să umplu anumite părți. Let's give it up for Joe on electric. John la chitară electrică. So, first thing I'd say is tone is really important. Tonul which is este how foarte your guitar important, sounds. modul în care chitara ta sună. And the reason for that is you need to be able to produce lots of different kinds of sounds. Pentru că tu trebuie să produci multe sunete distincte. And I think the most important skill is knowing which sounds to use for which moments and songs that you're going to Și be cel playing. mai important este să știi ce sunet vei folosi pentru o anumită parte a cântecului. So it doesn't have to be complicated. Nu trebuie să fie ceva complicat. I've got 3 different sounds that I'll use. Eu am 3 sunete distincte pe care le folosesc. One of them is what I'd call a clean sound, Un sunet clean, curat, and that's what I'd use in verses or quieter moments. la momente mai liniștite sau la strofe. And then I've got an overdriven sound, Un which sunet cu overdrive, has slightly more kind of attack on the notes. ce are un atac mai puternic asupra notelor. And then I've also got what I call a lead sound, Și apoi am un sunet lead de conducere, which is where you can play high up on the neck, când poți să cânți acolo And sus pe grif let your melody ring out. și să faci ca sunetul, melodia ta să
să se audă mai puternic. So I'll just play through those three, O să cânt aceste trei sounduri diferite and you should be able to hear that you can create a lot of contrast in your playing și astfel veți vedea că puteți să creați contrast în cântatul to vostru, really support the song. ca să sprijiniți cântecul. So this would be my clean sound. Sunetul clean, curat. And then I would maybe change to a sound that's got more overdrive, but with the way that I play, Poate schimba apoi cu un you sunet can cu overdrive mai help mult build anticipation. și prin modul prin care cânți poți să creezi anticipare. And again, it's all about serving the song. Totul se rezumă la a sluji cântecului. So that might be something more like this. Ceva de genul. And that might sound really boring or plain on its own, Poate suna ceva plictisitor, așa de sine stătător, but if you take a really simple part, dar dacă e o parte simplă, you can allow the band to move around you, poți să permiți echipei să se miște în jurul tău and the harmony between what you're playing and what they're playing și armonia dintre ceea ce cânți tu și ce cântă ei means that you can help bring everything together. înseamnă că poți să aduci totul la oaltă. And then for those big moments when you really kind of want to lift, Și pentru momentele majore, când vrei să ridici totul, you can use a more lead tone. poți să folosești un ton de lead. So it's all about using these tools Deci trebuie să folosești aceste instrumente, unelte, to help you sound, to help you adapt to what the worship leader's doing ca să te poți adapta la ce face liderul de închinare and allow you to follow what they're doing as best as you can. și să poți să urmezi ceea ce fac ei într-un mod cât mai bun cu putință. And it's also really important that your playing doesn't distract from the words of the song or the melody. E important ca cântatul tău să nu-i distragă de la versurile sau de la cântec, de la melodie, So everything you're doing is to give more impact to the words that everyone's singing. pentru că prin ceea ce faci tu trebuie să oferi un impact mai mare asupra tot ceea ce se cântă, a cuvintelor, a versurilor. So usually simple parts are better. Deci, de aceea, părțile simple sunt mai bune adesea. And the last thing is just always watch the worship leader, Ultimul lucru, întotdeauna privește înspre liderul de închinare, because particularly as a guitarist, în mod specific ca și chitarist. it's really easy to ruin a quiet and sensitive moment. E foarte ușor să strici un moment liniștit, un moment calm. You can imagine if people are being prayed for at the front, Poate oamenii se roagă în față, and unii I pentru choose to alții, have a nice solo in that moment, și mă hotărăsc să fac un solo. then actually that's going to be quite insensitive. Ăsta e lipsit de sensibilitate, lipsit de atenție. So if you pay attention to the worship leader Așa că dacă ești atent la liderul de and închinare listen to the directions from your MD, și asculți indicațiile directorului muzical, they can help you work out when to play, when astfel not to îți dai play. seama când să cânți, când să nu cânți. Because what you do play Pentru că ceea ce cânți is just as important este as la when you fel don't de play. important ca și atunci când nu cânți nimic. Excellent. There's a principle there around less is more. Am vorbit mai mult despre asta, cum mai puțin înseamnă de fapt mai mult. Let's give it up for Megan, backing Și vocals. acum Megan la voce. So the role practically as a backing vocalist În mod practic ca și vocalist, is to add texture and dynamic to the vocal line. trebuie să adaugi textură și dinamică liniei vocale. So really practically on that, it's thinking about what harmonies you're singing, but also where you're pulling back. Trebuie să te gândești ce armonii cânți, dar și când să te retragi. So sometimes it will just be as it is here, you'll have a worship leader, Uneori găsim același scenariu. Ai un lider de închinare pe scenă
and one backing vocalist. și o voce secundară. But in other settings, you might have, like the other guys did last night, quite a few vocalists. Dar alteori se întâmplă, cum ați avut voi aseară, mai mulți vocaliști. And so it's really important that you as vocalists communicate with each other. Este important să comunicați între voi Who's going to take which part? cine va cânta o anumită parte sau alta. So I'd always make sure to chat with my other backing vocalists Astfel mă asigur că discut cu ceilalți vocaliști and ask them, okay, what's your preference? Do you like high harmonies? și întreb ce le place, armoniile înalte, Do you like low harmonies? armoniile joase, Are you good on melody line? vrei să intri pe partea melodică. And then between us, we can make sure all the parts are covered and we have an even Și spread. astfel ne dăm seama că avem o distribuție uniformă și că toate părțile sunt acoperite. And another key thing on that is, as Tim said, we don't need to sing all the time. Cum a spus și Tim, un lucru important, nu trebuie să cântăm tot timpul. We're always worshiping if that's off mic, Întotdeauna ne închinăm, chiar dacă nu e la microfon, but actually you can create really beautiful moments when you choose to step back și and poți să creezi momente minunate când te retragi let the melody line sing out. și lași ca melodia să se audă. Another practical thing is your voice is an instrument in the same way that all of these are instruments. Apoi, e important, vocea ta nu este un instrument, așa cum există instrumentele din spate, And so even though you are born with it, you can get better at it. așa că chiar dacă te-ai născut cu vocea ta, înseamnă că poți să devii mai bun. It's really easy as a vocalist to think, I can sing, I've got this in the bag, I'll just rock up and sing. Ca și vocalist, e ușor să te gândești, e vocea mea, pot să fac să cânt oricum cu ea. But just want to implore you, like, practice your singing, practice your harmonies. Dar e important să exersezi, să faci repetiții, să-ți exersezi armoniile. It's actually really in your bedroom that you learn Acasă, în camera ta, înveți, where your voice sits, îți dai seama unde se stabilește vocea ta, what harmonies you're maybe better at, la ce armonie ești mai priceput and actually where you improve. și unde poți să aduci îmbunătățiri. And then lastly, I just wanted to touch on one more thing. În fine, mai este un lucru. Backing vocalist job is also primarily to lead the congregation. Treaba vocaliștilor secundari este să ajute congregația, să-i conducă. It's really easy to think that that job's just for Tim. E ușor să te gândești că asta e treaba doar a liderului, doar a lui Tim. But actually, a backing vocalist, because we don't have instruments or maybe as much to think about in terms of where the song's Ne going, gândim că nu avem instrumente sau nu trebuie să fim așa atenți la structură. it actually really frees us up to lead the Și congregation in lucrul ăsta ne worship. eliberează, ne ajută să putem conduce biserica în închinare. And so we do that with our vocals, but we also do that with our body Și language. facem asta și cu vocile noastre, dar și cu limbajul trupului. I'm just going to demonstrate. There's a real difference O să vă arăt, este o diferență semnificativă when we sing like this. când cântăm așa. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded. It doesn't inspire confidence, Nu inspiră încredere and it doesn't invite the people, maybe who are new to worship, into what we're și nu doing. invită pe oamenii, poate care sunt noi, înspre ceea ce facem noi. Whereas if you step in with confidence Dar dacă pășești cu încredere and worship as you would worship if you were sat in these seats, și te închini așa cum te-ai închinat, dacă și tu ai fi în sală, immediately you're modeling what it means to worship Jesus. dai un model pentru ceea ce înseamnă să te închini lui Isus. And so it's thinking about, what am I doing with my arms? Te gândești poate ce să faci cu mâinile, What am I doing with my body? ce să fac cu trupul meu And what am I doing with my voice? și ce fac cu vocea mea. And that can really change the way that people see Și worship, toate aceste lucruri schimbă modul în care oamenii văd închinarea. and then it invites them to step in with you. Și asta îi invită și pe ei să pășească unde ești tu. Amazing. Minunat! Just finally, in our last few minutes, În ultimele minute acum, let's give it up to Sam, who's our sound engineer. Sam, inginerul nostru de sunet, Sam's all dressed in black, so you can tell Sam e he îmbrăcat works în negru, vă dați seama că lucrează la on the sound desk. echipa de sunet. But obviously, all of this sounds awful unless someone is mixing well. Tot ce am vorbit ar suna groaznic dacă nu aveam avea un inginer bun de sunet. And the sound engineer is such an important part of the team. Și treaba inginerului de sunet e foarte importantă în echipă. So Sam, just give us a few thoughts. Sam, spune-ne câte ceva. I've got 4
real quick pointers Am from my 4 point of view puncte as an engineer. din perspectiva mea ca inginer de sunet. First one is get to know your band and musicians. Primul lucru, cunoașteți echipa ca muzicieni, Build relationship, understand the goal and the desired sound that they're trying to create. construiește relații pe baza sunetului care vor să-l clădească, Your output is only as good as your input. pentru că e foarte important să ai un rezultat bun atâta pe cât investești. So working together on tone, communicating from your point of view as an engineer on what's working and what's not is key. Deci e important să lucrezi pe tonul tău, să vezi ce funcționează, ce nu funcționează. Second pointer is it's not just the band's role to learn the songs. Nu este doar rolul echipei să învețe cântecele, It's so important to know the parts and the structures so you can mix the song și tu trebuie accordingly. să știi structura, părțile cântului ca să poți să faci un mixaj bun. Thirdly, work with your leaders. 3. Lucrează cu liderii tăi. In a church context, you're serving the church and you're serving those leaders, so La biserică trebuie să știi că slujești bisericii, slujești liderilor. understand the journey that they want to take the congregation Deci on. trebuie să înțelegi unde vor să ducă ei biserica. What environment and worship culture they want to create. Și care este mediul, care este cultura închinării de acolo. Lastly is look up. În ultimul rând, Look up. privește în sus. Don't get caught up in the processing, the Nu plugins. te bloca în procese, în plugin-uri. Don't miss out on what's going on stage and also what's going on in the room. Nu pierde din vedere lucrurile care au loc pe scenă și în sală. That's it. Thank Cam you. atât, mulțumesc. Concise and brilliant. Well, Concis și util.